Miercuri dimineața, mascații de la Depir, împreună cu procurorii de la parchetul de pe lângă judecătorii Adej, au efectuat perchiziții domiciliare la 2 suceveni suspecți pentru furtul unui buldo-excavator. Una dintre locații a fost la Călugăreni, acolo unde oamenii legii au vizitat o mai veche cunoștință. Se presupune că acesta, împreună cu încă un bărbat din Bădeuți, a furat în urmă cu câteva zile din Dej un utilaj aparținând primăriei din localitate, excavator care ulterior a fost recuperat. Cei doi au fost reținuți pentru 24 de ore, iar din domiciliile acestora, procurorii au ridicat mai multe obiecte cu valoare de probe. Vă vom ține la curent cu cele petrecute în jurnalele InfoPlus următoare.